Da. Ce vrei? Iulia, servus Iulia, te-am pupat. Îți doresc ani mulți fericiți, Dumnezeu să-ți ajute să vă păzească acolo unde sunteți, să te aducă cu bine și să vă aducă pe amândoi cu bine acasă. La mulți ani Dumnezeu să vă dea și fericire și noroc în viață. La mulți ani, puiuțuca lui tata, să-ți ajute Dumnezeu să-ți împlinești toate gândurile tale bune, să-ți dea multă sănătate și multă fericire. Te pupă cu mult drag tate. Puiuțucă, la mulți ani, să fii sănătoasă, voioasă și cu bine acasă. Te pupă, mami! La mulți ani, Iulia, îți doresc ca de ziua ta să fii fericită și sănătoasă și să iubești, să fii iubită și să ai parte de tot binele din lume alături de cei dragi ție. La mulți ani cu sănătate, să-ți dea Domnul de toate, multă fericire și bucurie și sora ta te iubește și tu știi. I know you know it. I know it. La mulți ani, Iulia, multă sănătate și tot ce-ți dorești. La mulți ani, Iulia! Să ai o zi fericită de naștere! Să ai parte de multe fericiri! La mulți ani! Te pupăm! La mulți ani, Iulia! La mulți ani! Ciao Iulia, de aici din Cluj, de la plajă, puteam și palmier. Doar să-ți urez la mulți ani și să fii foarte fericită. La mulți ani, Giulia, salutări din Londra, te pup și abia aștept să ne vedem, pa, pa! Gândeam care ar fi locația optimă în care să-ți fac urările. E oare Rolex Learning Center? Colorata HR Building? Poate în fața facultății de arhitectură? Și totuși am ales intrarea la laboratorul de geotehnică. Consuela. Să-ți dea Dumnezeu înțelepciune și putere să ajungi unde îți dorești tu. Sau știi ce? Mai bine să ajungi chiar aici. La mulți ani! La mulți ani, Iulia, te pup, îți doresc multă fericire și tot binele din lume. La mulți ani, Iulia! Hei, la mulți ani! Îți doresc să fii sănătoasă și să fii mereu cel puțin la fel de fericită cum ești acum. Te pup! La mulți ani cu sănătate, din partea colegilor de disciplină, care nu sunt prezenți aici, dar noi să știți că îți urăm la mulți ani. De laptele de pasăre, da. La mulți ani, Julie, să crești mare și să ne aduci de unde ești un nepoțel. Și la mulți ani! Iulia! Servus, Iulia, la mulți ani! Ne vedem la școală că avem ore. La mulți ani, Iulia, să rămâi la fel de frumoasă! Îți dorim la mulți ani și multă fericire. Dragă Iulia, cu ocazia zilei tale de naștere, îți doresc tot binele din lume, numai fericire și un călduros și sincer la mulți ani. La mulți ani!